Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip de etalare în zațul de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, ceșcuța verde, și varianta numărul 2, ceșcuța vișinie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine, sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Și bineînțeles că am să încep cu varianta numărul 1. Păi la varianta numărul 1 văd că aici au loc niște schimbări în relație, nu cred că aici vorbim doar de schimbări în relație, cât cred că vorbim inclusiv de schimbări în viața voastră de zi cu zi, schimbări care sunt binevenite în cazul vostru, pentru că până acum cred că ați avut destul de multe piedici în relația voastră din partea unor anumite persoane, iar acum vreți să îndepărtați persoanele respective, pentru că v-ați dat seama că voi vreți ca relația voastră să meargă mai departe, nu vreți să se oprească în acest punct. Aici văd că este o legătură cu inițiala P, inițiala I, inițiala S, inițiala D, inițiala C, avem un V, da? Mai avem un A, da? Bun, avem destul de multe inițiale, dar pe lângă asta văd că avem și anumite zodii, cum ar fi zodia Leu, zodia Capricorn, avem zodia Scorpion, avem zodia Pești, da? Deci acel P poate să vină inclusiv de la zodia Pești, plus că mai avem aici, hai să vedem ce vrea să ne mai spună această ceașcă de cafea. Pat. Mai avem cifra 14, dacă vă spune ceva această cifră 14. Avem 13. Mai avem cuvântul pot. Da, voi trebuie să aveți curaj și să spuneți că puteți să faceți toate aceste schimbări în relația voastră, în casa voastră, acolo unde voi aveți atât de multă nevoie de această liniște, această pace interioară și această siguranță după care pot să spun că ați tânjit de foarte mult timp și parcă n-ați avut-o 100%, însă acum lucrurile cumva în viața voastră se vor schimba. Cred că această schimbare ați vrut să o faceți de foarte mult timp, poate de 6 ani sau poate de mai mult timp, dar văd că este o schimbare care vine undeva pentru o parte, țineți cont că această etalare este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, însă unii ați vrut să faceți această schimbare acum 6 luni, alții ați vrut să faceți această schimbare acum 6 ani, dar parcă ceva v-a oprit, parcă ceva v-a înfrânat și nu ați mai făcut schimbarea necesară. Da, într-adevăr, v-ați gândit că trebuie să schimbați într-un fel sau altul lucrurile, că v-ați gândit în sensul că să schimbați poate persoanele din jurul vostru, că poate v-ați gândit să schimbați casa, da? Pentru că vă afectează destul de mult relația și nu mai vreți să ca de această dată să vă mai fie atât de mult afectată relația, în primul rând, pe care o aveți cu persoana iubită. Dacă sunteți persoane singure, da, tot vreți să schimbați această situație. De ce? Pentru că, indiferent de persoanele care au intrat în viața voastră, aceste persoane au tot intervenit și parcă relațiile voastre s-au terminat poate destul de repede sau poate că în același fel. Și cumva acum vreți să spuneți,
stop, gata, nu mai vreau să las aceste persoane să se bage în viața mea și așa mai departe. Mai văd aici că cereți sfatul unei persoane din zodia Săgetător sau zodia Gemeni, zodia Vărsător, persoană care într-adevăr vă ajută cât de mult poate, persoană care este de acord cu ceea ce aveți voi de făcut și ceea ce vreți să faceți și vă sprijină din toate punctele de vedere. Mai avem aici, într-adevăr, aceste schimbări nu sunt ușoare, nu sunt schimbări pe care le poți face așa cât ai clipi, însă sunt schimbări necesare. De ce? Pentru că voi ați început să vă înconjurați de astfel de persoane care în permanență încearcă să pună piedici relațiilor voastre. Văd că aici mai avem un 08, poate că cineva din familia voastră este născut pe data de 8 sau poate că în luna a 8-a. Mai avem un cuvânt, hai să vedem ce cuvânt. Metri pătrați, nu știu la ce vrea să se refere acest lucru, dar cu siguranță voi știți mai bine. Avem inclusiv și un inel. Da, avem cifra 421. Acum depinde pentru fiecare dintre voi ce înseamnă această cifră, dar să știți că dacă printre voi sunt persoane căsătorite care întâmpină aceste probleme de care eu am spus până în acest moment, să știți că căsătoria voastră nu se termină acum și nu este niciunul dintre voi doi, nu încercați să terminați această relație acum, mai durează, doar că trebuie să faceți un pic de curățenie în prietenii voștri, chiar dacă sunt și rude, nu are importanță, dar să faceți curățenie printre persoanele care v-au făcut atât de mult rău. Dacă întrebarea voastră este dacă rămâneți împreună cu o anumită persoană, să știți că răspunsul este da. Poate v-ați gândit la o anumită persoană în timp ce ați ascultat această variantă și răspunsul este da. Dacă v-ați gândit dacă să faceți o anumită mișcare și ați vrut un anumit răspuns, să știți că la fel răspunsul este da, este ok să faci mișcarea respectivă, să faci schimbarea respectivă pentru binele tău, pentru binele familiei tale și așa mai departe, pentru celor foarte, foarte apropiați ție, de ce nu? Aici văd că există un bărbat care ia foarte multe hotărâri, dar aceste hotărâri le cam ia de capul lui. Nu sunt hotărâri... Da, este mai degrabă aș spune că este influențat, nu neapărat că ia aceste hotărâri rațional. Le ia cumva ce aude în stânga, ce aude în dreapta, se gândește și vede ce hotărâre ia. Nu gândește pe cine afectează, de ce afectează, cum afectează și așa mai departe. E doar o situație de cum gândește la un anumit moment. În viața de familie văd că lucrurile mai sunt așa, ca să zicem, niște piedici, dar văd că veți reuși să le treceți cu bine. După o anumită dispută, care va fi o dispută destul de aprigă, destul de aprinsă, urmează o dispută în viața voastră cu anumite persoane, poate să fie vorba și despre aceste persoane cu inițiala S, I sau M, urmează o dispută, iar după disputa respectivă, voi veți face două drumuri. Un drum nu sunt drumuri lungi, sunt drumuri mai scurte, dar un drum este destul de intens. Porniți la drumul respectiv destul de intens, destul de nervoși, destul de aprigi, așa, ca să zic așa, pe când a doua oară când faceți drumul, deja sunteți mai liniștit, pentru că lucrurile deja se rezolvă și intră pe un făgaș normal, da?
așa cum ar fi trebuit să fie poate de foarte mult timp. Ei, și atunci și viața voastră de amoroasă, viața de relație, de cuplu, intră pe un drum mai normal, ca să-i spunem așa, pe un drum care trebuia să fie de foarte mult timp, dar se pare că, așa cum am spus, au tot intervenit tot felul de intrigi. Mai este aici un cuvânt, avem cuvântul mazăre, dacă pentru voi înseamnă acest cuvânt, dar poate să fie într-adevăr acea legumă pe care o punem în grădină, dar aveți grijă că s-ar putea totuși de la acest cuvânt mazăre, de la ăsta să pornească anumite discuții. Nu știu, poate cineva vrea să planteze mazărea într-un loc și voi spuneți nu e bun locul ăla, că trebuie în locul ăla și așa mai departe și de acolo pleacă posibil să plece disputa despre care vorbeam și la care veți pleca la un drum. Aici se pare că voi, într-adevăr, vă mai doriți poate un copil sau doi, dar în acest moment e bine să vă focusați pe partea de relație, pe partea de familie, pe partea de ce ține de inima voastră și mai apoi să vedeți exact ce urmează. Mai văd aici faptul că ceva se împarte, iar vouă vă revine doar un sfert din cât trebuia să vă revină. Da? Deci un pic de atenție aici din punctul ăsta de vedere. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei de la prima variantă, și voi trece la varianta cu numărul 2. Wow, ce e aici? La varianta numărul 2 îmi e foarte clar că avem de-a face cu zodia Scorpion. Posibil să fiți și voi într-o astfel de zodie cu ascendent, planetă, sau să fie vorba despre o altă persoană, sau mai poate fi vorba despre zodia Rac. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că această persoană încearcă să acapareze tot, încearcă să ea atragă totul de partea sa, nu neapărat într-un mod pozitiv, dar ideea este că cumva această persoană consideră că a câștigat, că lucrurile merg în favoarea sa și așa mai departe. Aici n-ar fi nimic exclus ca viața voastră de familie, de iubire, de relație, de cuplu, de cum vreți voi să o numiți, să fie afectată pe de o parte de această persoană care e dornică să acapareze cât mai mult din foarte multe direcții. Este genul de persoană care bârfește foarte mult, este genul de persoană care nu este o persoană serioasă, însă ideea este că această persoană e mai mult pe interes propriu decât pe corectitudine. Mai avem aici inițiala G și inițiala A sau P, R, C. Da, este posibil ca și aceste persoane să fie implicate în situația asta, nu neapărat într-un mod direct, cât poate să fie chiar și un mod indirect, în sensul că se poate întâmpla că această persoană care e dornică să acapareze cât mai mult, să dea vina cumva pe altă persoană, da? Cu inițialele pe care le-am spus. Sau să zică, păi dacă ăla a făcut așa, de ce să nu fac și eu așa? Sau nu știu, ceva de această natură, dar ideea este că nu neapărat persoana respectivă este vinovată de ceva, nu neapărat persoana respectivă, din cauza persoanei respective s-au întâmplat anumite lucruri, ci toate aceste lucruri s-au întâmplat din cauza acestei persoane care e foarte bârfitoare, e foarte pe interes propriu și așa mai departe. Aici, din punctul meu de vedere, voi ar trebui să aveți puțină grijă. De ce spun să aveți puțină grijă? Pentru că dacă, nu știu, dacă sunteți o familie mai mare sau ceva de această natură, s-ar putea să vă treziți la un moment dat, chiar dacă stați cu părinții în casă, că pur și simplu lasă casa la un alt frate mai îndepărtat sau care nici măcar nu vine să-i vadă sau nu vine să, nu știu, să aibă grijă de ei sau se interesează, să zicem, în mare parte de ei, dar nu
așa cum sunteți voi acolo zi de zi cu ei în casă. Și s-ar putea să aveți în următoarea perioadă surpriza că, de fapt, ei o anumită parte din casă, din pământ, din averea pe care o are, o lasă fratelui respectiv sau surorii respective, chiar dacă, în mod normal și firesc, lucrurile nu ar trebui să stea așa. Da, deci aici un pic de atenție. De ce? Pentru că e adevărat că acest lucru vă afectează în legătură cu părinții sau socrii sau cine sunt, dar vă afectează și în relația voastră de cuplu. De ce? Pentru că veți ajunge la niște discuții un pic mai ample. Poate să existe acea discuție în care spuneți, te-am avertizat, ți-am spus, ți-am arătat și așa mai departe, ca și cum persoana iubită n-a vrut să vă creadă, însă acum când lucrurile vin pe față, cumva involuntar ajungeți și voi să vă certați din cauza acestor persoane. Deci aici un pic de atenție. Într-adevăr, voi cred că ați vrut la un moment dat să vă despărțiți de acești părinți, aceste persoane, acești membri ai familiei, însă parcă nu v-au lăsat sau parcă lucrurile nu s-au legat sau poate că ați fost voi mai creduli și ați spus hai să rămânem aici și să vedem, să facem ce se poate face și așa mai departe. Nu știu, acum fiecare cum a considerat la momentul respectiv că trebuie să facă lucrurile. Mai văd aici o cifră de 56-65, un S, un A, un M, un I, un J, un G, un P, ceva de genul. Mai avem cifra 4. Se poate întâmpla ca peste 4 puncte, 4 zile, 4 săptămâni să aflați ceva în legătură cu toată această situație pe care eu v-am prezentat-o sau peste 56 de zile chiar. Oricum de aflat anumite lucruri le veți afla și le veți afla curând, însă nu cred că le veți afla de la aceste persoane în mod direct, ci mai degrabă cred că le veți afla de la o cu totul și cu totul altă persoană. Nu știu, poate că apelați la o persoană care face cu tarotul, poate de la o persoană, da? Deci cumva ceea ce aflați voi nu este într-un mod direct, nu este într-un mod chiar foarte clar, nu este într-un mod chiar negru pe alb, cum se zice, dar ceva aflați, auziți și mai apoi mergeți și vă confruntați cu persoanele respective și atunci, da, într-adevăr, se dau lucrurile pe față, dar atunci când se dau lucrurile pe față, voi trebuie să fiți stăpâni pe situație și trebuie să luați în calcul și partea negativă, nu numai partea pozitivă, în sensul că dacă stați în casă cu persoanele respective, trebuie să fiți pregătiți, să fiți în stare să vă faceți și bagajul și să plecați. Chiar dacă îmi este foarte clar că plecarea este pentru o perioadă scurtă, nu este pentru o perioadă lungă, dar cumva văd că veți încerca să speriați persoanele respective, că le veți abandona și așa mai departe, pentru că se pare că aceste persoane au frica de abandon. Chiar dacă sunt persoane care se cred puternice, chiar dacă sunt persoane care consideră că ei sunt Dumnezeu pe pământ și așa mai departe, asta nu înseamnă că nu au și anumite frici, nu au anumite frici, doar că nu vor să le arate și celorlalți. Însă, în momentul în care, să zicem, voi vă faceți băgăjelul și plecați, în momentul ăla persoanele intră în panică. Cred că pentru voi, chiar dacă acum intrăm în luna aprilie, pentru că mai este puțin 2 zile din martie și intrăm în aprilie, da? Se pare că cumva la voi lucrurile în luna octombrie se văd mai clar. Mai avem o cifră de 44, mai avem o persoană care este cu școală, e o persoană inteligentă, o persoană care vă poate îndruma în anumite aspecte dacă mergeți înspre persoana respectivă.
Pentru că se pare că cumva ați vrea să mergeți să discutați cu persoana respectivă anumite aspecte, dar parcă aveți o reținere față de persoana respectivă, însă până la urmă tot mergeți și discutați și persoana respectivă vă va îndruma încotro să mergeți, ce să faceți, cum să procedați pe mai departe. Și lucrurile într-adevăr, ieși la lumină, vor ieși la suprafață, însă, într-adevăr, nu va fi o situație prea ușoară, prea drăguță pentru voi, când veți afla foarte multe lucruri, dar veți ști unde să puneți capăt și unde să o luați de la capăt și veți ști cum să procedați mai departe. N-ar fi nimic exclus ca următoarea voastră casă să aibă cifra 5A sau 54 sau 5A am spus, cred că 54, dar să aibă oricum cifra 5 sau poate chiar 45, cine știe. Inversăm și puțin numerele, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Mai văd aici, da, văd că pentru voi cifra E, cifra A, cifra K înseamnă ceva și cumva aceste lucruri pe voi vă fac să reușiți să înțelegeți de ce se întâmplă anumite lucruri în viața voastră. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!